Tu, popor ales de Domnul, care ai sfânt legământ, fii treaz, stai în rugăciune, așteptând pe Domnul Sfânt. Candela să-ți fie plină, ulei sfânt să ai în vas, fii atent la ta umblare și veghează pas cu pas. Pe genunchi în odăiță, vorbește cu Dumnezeu, cere-i Lui în rugă sfântă ajutor în ceasul greu. Spune-i Lui tot ce te apasă, El te ascultă bucuros. Singur Domnul nu te lasă, cu El ești victorios. Fii curat și fără vină, trăiește în curăție, să fii sare și lumină, doar cu gândul la veșnicie. Urcă sus câte o treaptă, către cer înaintează, fii fecioară înțeleaptă, tot timpul fii treaz și veghează. Amin. Amin.